Mulți copii sunt nevoiți să renunțe la vise deoarece părinții lor nu au bani să-i trimită la școală. În această situație se află în special elevii din mediul rural. Chiar dacă au rezultate bune la școală, de cele mai multe ori sunt nevoiți să abandoneze studiile pentru a-i ajuta pe părinți la treburi prin gospodărie sau la câmp. Pentru 5 copii din comuna Eșană Prisăcani, visul de a studia la oraș a devenit realitate grație unor burse oferite de o fundație înființată de un chirurg american de origine română. Trebuia să rămân acolo și nu-i foarte bine acolo. Cornel are 16 ani și este din comuna Prisăcani. Greutățile financiare de acasă l-au învățat să se gândească altfel la viitor. A terminat clasa 8-a cu cea mai mare medie și a intrat la Liceul Economic 1 din Iași cu 9,80. Nu și-ar fi putut continua studiile la oraș fără să primească o mână de ajutor. Șansa lui s-a numit Fundația Daniel Murariu. Acum Cornel este șeful clasei. La sfârșitul anului, când a venit doamna din America să vorbească cu fetele, doamna învățătoare, Hareta Vântu, a spus că mai am și eu un elev care este foarte bun și părinții n-au venit. Cornel nu a putut beneficia de programul Bani de Liceu, pentru că nu s-a încadrat în baremul stabilit de stat. Venitul brut pe membru de familie depășește 150 de lei pe lună, dar cu toate acestea, banii abia ajung pentru traiul zilnic. Este un copil foarte isteț, cu foarte mult bun simț, are un simț al umorului pe care nu mulți copii îl au la vârsta lui, face mult haz în clasă chiar de propria persoană și copiii s-a integrat foarte bine în colectiv pentru că copiii îl admiră. Alături de Cornel, alți 4 elevi din Prisăcani primesc burse din partea Fundației Româno-Americane. Copiii sunt aleși în funcție de situația financiară, mediile școlare și acțiunile de voluntariat la care participă. Toți cei 5 studiază acum la licee de elită din Iași. Noi ne-am implicat în acest proiect pentru că ne gândim că educația este foarte importantă și cel mai copiii de la țară sunt vulnerabili la nu-și continua studiile. Fundația Daniel Murariu a fost înființată de un chirurg român stabilit în statul american New Orleans cu ajutorul prietenilor din Iași. Membrii fundației asigură celor 5 elevi cazarea, masă și rechizitele școlare. Dacă elevii obțin note mari și se implică în acțiuni de voluntariat, bursele vor fi prelungite. Pentru anul școlar următor, alți 8 copii pot beneficia de sprijinul acordat de Fundația Română.